Da, deci întrebarea de data trecută a fost dragostea de sine, Da. în persoană, eu, în sensul pozitiv, prețuirea de sine ca valoare, într-adevăr ca ființă umană ca valoare, dar care foarte bine punctat izvorăște din ceva care din ceva, dar mai degrabă din cineva care a pus în om acea valoare. Și asta este foarte important. Deoarece dragostea nu a apărut de la sine și și nu poate fi percepută de la sine. Există un izvor dragostei care a fost pus în noi. După cum spuneam, ții minte, dragostea lui Dumnezeu se începe încă din cartea Geneza, Da. atunci când Dumnezeu a creat pe bărbat, bărbatul și femeia, omul, parte bărbătească și parte femeiască, i-a binecuvântat și a spus că toate lucrurile sunt bune. Ba mai mult, grija lui Dumnezeu a fost într-atâta încât a observat că după ce au creat toate animalele ca și perechi, a observat că Adam e singur și îi lipsește ceva. Deci Adam avea nevoie de ghidarea lui Dumnezeu în tot ce înseamnă dragoste. Iubit de Dumnezeu, iubit de o ființă dragă alături, da? Dragostea lui Dumnezeu către ei, dragostea lor reciproc unul față de altul, da? Și așa mai departe. Știm că unicul care cunoaște că Dumnezeu e dragoste, dar care caută să strâmbi căile lui Dumnezeu, care caută să distorsioneze și mândria l-a adus să refuze dragostea lui Dumnezeu, este cel rău, numit în parametri biblici de diavolul, da? Care de fapt amăgi pe oameni să creadă că ei pot în oarecare măsură căpăta un fel de cunoaștere de sine, respect de sine, dragoste de sine, care a devenit o dragoste egoistă, fără dragostea lui Dumnezeu. Și anume aici e greșeala, pentru că odată ce este tăiat acest cordon umbilical, să zicem așa, de la dragostea lui Dumnezeu, de fapt, există un om tendința asta egoistă de a absorbi totul la mod egoist, dar care la un moment dat este frustrat în tot ce face, negăsând împlinirea. Deci dacă omul vrea să găsească împlinirea, mai întâi o găsește la cel ce este sursa dragostei și umplându-se de la sursa care este de dragoste, care este Dumnezeu, atunci el începe să ofere. Ți-aduce aminte atunci când am discutat, spuneam, dacă e să reprezint lucrul ăsta pentru o ilustrație care îmi place foarte mult, este că omul atunci când a fost creat să fie ca un ventilator, să ofere, da? Tare ne place atunci când vara, pe căldura teribilă, suflă un ventilator, da? Și ne răcorește. A oferi. Din momentul în care omul a căzut în neascultarea sau s-a desprins de dragostea lui Dumnezeu, atunci omul a devenit ca un fel de aspirator. Ei, în cazul nostru, poate nu e un caz de alt, pentru că aspiratorul este un aparat util, care aspiră praful, gunoiul, da? În urma curățeniei, dar ca ilustrație, omul a devenit un fel de aspirator egoist, care caută împlinirii, dar nu o găsește. Ba mai mult, unul din părinții bisericești, Augustin, spunea că în inima omului este un fel de gol de forma lui Dumnezeu. Și numai dragostea lui Dumnezeu poate umple acel gol. Omul încearcă cu tot felul de lucruri, reușite și tot felul de lucruri să-l umple, dar toate țin până la un moment și aceasta frustrează foarte tare. De aceea doar dragostea lui Dumnezeu poate umple acel gol. Și ți-aduce aminte, noi am început chiar de la acea discuție a lui Isus.
Da, cu cruci. acel învățător al legii care, într-o oarecare măsură, a vrut să-l ispitească. Însă, la întrebarea lui Iisus, și întrebarea a fost, învățătorul ce să facă ca să moștenesc viața veșnică. În sine, în viața veșnică, să are în vedere a moșteni ceva mult mai mult. Mai întâi, să fii cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu ne-a creat de la început să fim cu El. Să cunoști dragostea Lui, să asculți de El în dragostea Lui, pentru că El spune că am pus un duh de înfiere în noi, un duh al dragostei care ne face să oferim. Și oferind, vom avea pentru asta răsplătiri din partea lui Dumnezeu, pentru că noi tocmai ascultăm de dragostea Lui, suntem umpluți de dragostea Lui și oferim dragoste. Da? De aceea a moșteni înseamnă ceva, spuneam, pentru asta să fii și răsplătit, tot din cauza bunătății și dragostei Lui. Deci el e totul în general la pachet, da? Ba mai mult, un alt tânăr îi spune că iată, eu am încercat să păzesc lucrurile acestea, însă oricum a vrut să laude puterile Lui. Adică le-am păzit din tinerețea mea. Și Iisus îi spune că una îți mai trebuie, duci, vinde tot și urmează-mă, dar în sine problema nu era în avuțiile lui și ca neapărat să-L urmeze fizic pe Iisus ca ceilalți 12 ucenici. Dar problema care a dat-o Iisus era cu privire la, chiar dacă pare că ești suficient, ce se lipsește este încrederea în mine și inima ta, în ce își pune ea încredere. Dacă își pune încrederea doar în mine, atunci tu din tine curgi ca un râu dragostea lui Dumnezeu. Dar dacă îți pui încrederea în ce pot eu ca demonstrații, în altă parte spunea că însuși Avram, fiind un om foarte credincios, avea cu ce să laude în fața altor oameni, dar numai nu în fața lui Dumnezeu. Deci sursa care toarnă în noi această dragoste și odată la niște cursuri mi-a plăcut foarte mult o ilustrație. Ce înseamnă a turna Dumnezeu dragoste în noi? El în permanent toarnă dragoste în noi. Este ca și cum într-atâta el toarnă încât ea nu rămâne doar că mă umple pe mine, dar ea dă în afară. Ea dă în afară. Dacă aș lua un ulcior și aș urtura din alt ulcior mai mare și aș umple cu apă, faza cu umplerea cu Duhul Sfânt, cu dragostea lui Dumnezeu, este că eu nu doar tor și umplu ulciorul, dar îl torn într-atât încât începi să dai în afară. Și dacă dă în afară, asta înseamnă că pot oferi ca sursă și altora apa. Nu uit de unde vine ea, vine din altă sursă și în cazul ăsta este Dumnezeu, dar ea atât de tare mă umple pe mine încât dă în afară. Și evident că o să mă umple pe mine mai întâi dacă eu îi dau voie. Dacă eu îi dau voie. Deci eu învăț cum să-i dau voie lui Dumnezeu să mă umple, ca eu să pot oferi altora. Dacă eu nu am, eu n-am ce oferi. Cât de tare n-aș dori. Spuneam, lucrul ăsta se va transforma în frustrare de mai devreme sau în oboseală. În alt psalm spune că Dumnezeu practic înnoiește puterile celor care se încred în El, adică se conectează la dragostea Lui ca vulturii. Deci după cum un vultur își poate reînnoi aspectul, penile pentru a... Da, și apropo, era odată o ilustrație cu o specie de vultur care poate trăi respectiv 25 de ani sau poate trăi 50 de ani. De el depinde, el alege. Când ajunge la 25 de ani, penile sunt prea grele, ciocul e prea mare, unghiile sunt prea mari și el nu mai poate dobândi hrană, nu se mai poate menține. Și el alege, fie moare, fie începe să trecă pentru un proces destul de dureros. Începe să-și rupă unghiile, începe să-și mulgă penile, care sunt prea mari și grele, adică la nivelul aripilor, și își lovește ciocul de o piatră atâta până rupi ciocul, până rupi acest vârf care îl împiedică de a apuca mai eficient hrana. Și după asta, acestea se regenerează și îi se întăresc din nou și vulturul are ca și cum a doua viață și el poate trăi de la 50 de ani. Deci depinde de el. Așa și noi, deci este o ilustrație din natură foarte bună, dar care ne aduce și foarte multe ilustrații am primit de la cei ce ne-au ajutat, ne-au încurajat la rândul să cunoaștem de ce Dumnezeu ca sursă de dragoste este cel mai important, să ne conectăm și de ce este logic să ne conectăm la El. Și spuneam, atunci când Iisus l-a întrebat pe acel învățător al legii, i-a spus,
în Luca, da, spuneam din Evanghelia după Luca, spuneam de la capitolul 10, la versetul 25 și până la 37. Iisus a zis, ce este scris în lege? Cum citești în ea? Spuneam că legea era dreptarul lui Dumnezeu. Numai că dreptarul indica la cum trebuie de făcut. Problema e că din cauza greșalii noastre nimeni n-a putut face. Dacă ceva a reușit să facă, dar în ceva n-a fost bun din legii, atunci toată legea înseamnă că e încălcat. Deci toată strădania cu privire la ce am reușit, practic este egal cu socotit cu zero. De-aia își spunea că nu-ți poate nimeni lăuda în fața lui Dumnezeu. În altă parte, apostolul Pavel, într-o epistolă, spunea că, dacă nu-mi scap acum din Romani, căci prin har sunteți salvați, prin credință, și asta nu vine de la voi. Este darul lui Dumnezeu, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Spuneam, nimeni nu se poate lăuda în fața lui Dumnezeu. Dar dacă vrea să fie lăudat Dumnezeu, atunci se conecteze la dragostea Lui. Pentru că de aici pornește dragostea, spuneam, inclusiv de sine, pentru că eu îi dau voie să mă umplu cu dragostea Lui, neapărat ea mă atinge și pot oferi dragostea la altă. O să vedem, e foarte interesant, un sistem foarte bine punctat, foarte logic la Dumnezeu și foarte ușor, de fapt, foarte ușor. Iisus Hristos în Evanghelia după Ioan, ba mai mult spune că rămâneți în mine și eu voi rămânea în voi. Adică rămâneți în dragostea mea. Tatăl însuși vă iubește și știe de ce aveți nevoie. Și spunea că despărțiți de mine sau nerămânând în dragostea mea, nu puteți face nimic. Deci este o atenționare clară a Domnului Iisus cu privire la ce putem face și ce nu. Nu o să răsfoiesc la toată Biblia, pentru că mi-ar lua foarte mult timp, dar citez, spunând, din Evanghelia, după Ioan, după Luca și așa mai departe, pentru că sunt adevăruri fundamentale pe care ne dă Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Și spuneam, mă întorc la ce a spus aici, este acelui învățătura legii. Care a spus, să iubești pe Domnul Dumnezeu cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și Iisus i-a răspuns, bine ai zis, fă așa și vei avea viața veșnică. Spuneam, dacă acelui tânăr i-a spus care e problema, că el nu și-a pus încrederea în Dumnezeu pentru dragostea lui, și spuneam, dacă la Ioan, capitolul 3, da, Ioan 3 cu 16, capitolul 3 de la versetul 16, spune că fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, atât de mult, deci se folosește termenul de iubit, a iubit dragostea lui Dumnezeu atât de mult încât a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Și vedeți, e foarte bun pusă întrebarea de către acest tânăr atunci când el își dorește viața veșnică. Pentru că viața veșnică înseamnă, de fapt, adevărata mea identitate în dragostea lui Dumnezeu. Deci, dacă eu vreau să iubesc cu adevărat, atunci mă conectez la dragostea Lui, care mai întâi mă oferă salvare. Și oferindu-mi salvare, mă oferă și toate celelalte. Dragostea și ocrotirea Lui zilnică. Și nu poate fi una fără alta. Pentru că dacă nu ești salvat, atunci n-ai cum simți dragostea Dumnezeu. Dacă nu simți dragostea Dumnezeu, ai o dragoste în sine egoistă, care mai devreme sau mai devreme te frustrează. Probleme o să mai fie în viață, dar întotdeauna adevărul este că dragostea Dumnezeu dă pace și liniște. Ea regenerează, ea salvează, ea dă pace, ea dă liniște, ea dă claritate. Și nu degeaba spuneam că dacă acest îndemn să iubești pe Dumnezeu cu toată inima ta pornește, ce interesant, nici măcar de la prima oară a iubește pe tine însuți. Și este corect să nu pui întrebarea din start așa, ci să iubești pe cel care te-a creat pe tine și cu tine însuți. Căci dacă vei căuta să înțelegi că de la el pornește izvorul dragostei, atunci vei înțelege cât de prețios ești tu însuți. Spuneam că într-o serie de psalmi și mai ales unul din psalmi, David spunea că sunt mai creat încă din pânci mame, da? O făptură atât de minunată. Deci conștientizarea că înainte de a fi, tu deja mă cunoșteai. Deci de-aia mă iubesc,
de-aia mă stimez, de-aia stimez ce ai făcut tu cu mine. Spuneam despre aprecierile subiective ale oamenilor. Cu succes sau fără. De la oameni poți să te aștepți de la orice. Inclusiv și de la credincios sau necredincios. Oamenii pot chiar dezamăgi oricând. Numai nu poate dezamăgi Dumnezeu. Dumnezeu poate spune, mai așteaptă, nu-i momentul, sau da sau nu. Poate răspunde concret. Deci totul este spre binele tău. Spunea că undeva la proroci că Dumnezeu ne iubește cu o dragoste veșnică. Da? I-a spus asta lui Israel și a spus asta seminții lui Avram sau tuturor celor care vor crede. Adică să avea de vedere și pe alții din alte neamuri. Asta este foarte important de perceput. Și aici Iisus vorbește despre dragostea de Dumnezeu, adică a-L iubi pe Dumnezeu pentru că El mă iubește necondiționat. Nu pentru că Dumnezeu ar cere ca în mod egoist, iubește-mă pe mine, nu mă interesează altceva. Iubește-mă și dă explicații cum putem iubi, cunoscând din cuvântul lui Biblia cum este El descris și cum El se atașează, se atârnă vis-a-vis de noi. Și spuneam, dacă Ioan spunea că fiindcă atât de mult, de superlativ, a iubit Dumnezeu lumea, încât nu doar așa a gândit Dumnezeu și n-a avut ce face, încât a dat pe singurul lui Fiu. Pentru că oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Deci, dragostea Dumnezeu înseamnă știu că nu puteți împlini standardul meu. Eu l-am dat ca să fie arătat. Și eu nu puteam fără să nu vi-l arăt. Că de nu era să fiți în cunoștință de cauză care e standardul meu. Dar știu că nu puteți împlini standardul meu. Și eu atât de tare vă iubesc încât vreau să fiți împlinitori a standardului meu prin faptul că neputința voastră m-a pus pe mine în situația ca eu să-l împlinesc în locul vostru. Atât de mult vă iubesc încât eu îl împlinesc în locul vostru. Da? Și pornește însăși de la, spuneam, de la grija, de la facerea, de la creație. Și chiar dacă problema omului a intervenit căderea în păcat, Dumnezeu iarăși intervine cu dragostea Lui și spune că eu restabilesc lucrurile, eu împac lucrurile, eu ofer dragostea mai departe, fără condiții, necondiționat. Și Dumnezeu spune că iubește necondiționat. Este numită în termenii grecești dragostea agape. Probabil că cunoști că sunt mai multe feluri de dragoste, dragostea ilio, eros, storge și agape. Cea mai desăvârșită este agape. Agape înseamnă, dacă este sincer să vorbim, dacă Dumnezeu să privească în noi, atunci nu are ce găsi bun, să spune, iată, am găsit ceva bun pentru care să-mi place. Dacă este sincer să vorbim. Și ar părea un lucru destul de dur. Dar, tocmai că asta și este dragostea lui Dumnezeu, agape, spune că, dar eu am găsit cu cale să aleg să te iubesc pentru că ești scumpă în ochii mei, pentru că îmi placi mie. Dumnezeu spune, eu am ales să te iubesc și îmi placi mie. Eu am ales necondiționat să te iubesc. Și atât de tare nu condiționez lucrul ăsta încât l-am trimis pe fiul meu ca să moară în locul tău. Adică să-ți iei locul. Ca tu să nu fii dispărțit de dragostea mea veșnic, dar să fii în dragostea mea veșnic. Și asta, ce interesant, că dacă să ne uităm, unii până la Iisus conștientizau lucrul ăsta, că Mesia va trebui să vină să moară din cauza dragostei Lui pentru oameni, pentru omenirii. Unii încă nu conștientizau, unii nici acum nu conștientizează, unii urmează să conștientizeze. Dar ce interesant este că Iisus, în dragostea arătată de Sfânta Treime, Tatăl, Fiul, Duh Sfânt, a venit, a ales să vină să moare, fără chiar să ne întrebe, dorim noi lucrul ăsta în mod definitiv, să facă Hristos pentru noi sau nu? El a venit fără ca noi să știm măcar. El a venit și a spus, eu plătesc în locul lor, ca după aia, ca fiii la unii li s-a descoperit mai înainte, fiii la unii li se vor descoperi după, dar ei înțelegând că dragostea mea pentru a-i salva a fost necondiționată și eu am ales să fac asta. Eu am ales și am făcut chiar fără ca voi să știți.
Dar acum aduc la cunoștința voastră ca voi să înțelegeți de ce am făcut lucrul ăsta, ca să înțelegeți cât de tare vă iubesc. Și în moment când omul înțelege lucrul ăsta și îl conștientizează, atunci lucrul ăsta îl pătrunde, lumina lui. Lumina aceasta a dragostei. Și omul acesta începe să fie inundat de dragostea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu vrea să toarne zilnic această dragoste și asta îl face pe om să se iubească și să iubească cu adevărat. Și iată aici, de ce Iisus provoacă la lucrul ăsta? Spune că să iubești pe Dumnezeu tău cu toată inima ta. Deci, inima la evrei era partea sufletului sau percepția. Deci, eu îmi pun interesul în asta. Eu caut să înțeleg ce înseamnă cu toată inima mea, cu tot sufletul meu, adică toată mintea, cu tot sufletul. Deci, și rațiunea, și sufletul, și tot. Cu toată puterea ta, deci eu caut nu să mă înșel singur sau să înșel pe cineva că, uite, îmi fac și o față că caut cam ceva despre Dumnezeu, că e la modă. Dar eu caut sincer pentru mine. Da? Și pe aproapele tău ca pe tine însuși. Deci, după ce eu am căutat sincer să înțeleg dragostea lui și să văd că ea este ceva necondiționat și că el mă prețuiește așa cum sunt eu, atunci eu primesc putere să-L iubesc și pe aproapele meu. Mai întâi îl iubesc pe el, mă iubesc pe mine că m-a creat o făptură atât de minunată și faptul că cunosc că el o turnat dragoste în mine e suficient pentru mine și e suficient pentru alții. Da? Spuneam. De aici, practic, atunci când poate cineva nu a înțeles până la urmă de plin lucrurile acestea, Iisus reintervine cu acea pildă despre bunul samaritean. Atunci când cineva întreabă, dar cine este aproapele meu? Spune, da, să iubești pe aproapele tău. Cine este aproapele meu? Nu este un secret că Dumnezeu descoperă că este vorba despre, în general, despre omenire. Nu e vorba doar despre rudele tale apropiate. Este vorba în general despre omenire. Chiar și cel greu de iubit, s-ar părea la prima vedere. Pentru că, la un moment dat, Iisus Hristos doar le spunea ucenicilor, da, tot din Evanghelie, că a face binele, chiar dacă cineva te prigonește. Voi binecuvântați, nu blestemați, voi rugați-vă pentru el, voi faceți binefacere. Da, în același timp, Hristos spune să fim atent la valorile noastre și cui îi prezentăm, pentru că unui batjocoritor nu poți prezenta lucrurile astea fiind evident, da, doar atunci când Dumnezeu va interveni cu o anumită situație în viața lui în care va fi gata pentru asta. Nu aruncați mărgăritarele voastre, adică cei ce de preț, dragoste, și toate lucrurile astea faine, nu le aruncați în fața porcilor cu acea ilustrație, pentru că ei nu sunt interesați. De fapt, ilustrația nu discriminează pe nimeni, dar dă de înțeles că cei care nu sunt gata le vor călca în picioare, pur și simplu, da? Și se vor întoarce, să vă rupă și pe voi. Adică, practic, e enervați mai degrabă. Da, trebuie de vorbit, dar trebuie să fim înțelepți în ce context, cu ce prelej și așa mai departe. Însă, despre dragostea lui Dumnezeu trebuie de vorbit oricând. Azi, cu părere de rău, oamenii, fiind mai mult captați de ideea de religie, de a face ceva din partea lor, totuși crezând că făcând în ascuns partea lor pentru a demonstra ceva lui Dumnezeu, mizează pe faptul că toți ar cunoaște Dumnezeu, toți au treaba lor cu Dumnezeu și că e straniu dacă vorbești despre dragostea lui Dumnezeu. Ceea ce nu este adevărat. Apostolii întotdeauna spuneau că să vorbiți despre dragostea lui Dumnezeu, să vorbiți cu cântări de laudă, cu psalmi și așa mai departe, la adresa lui Dumnezeu, despre bunătatea lui și așa mai departe. Ba mai mult, unii alți apostoli spuneau că în felul acesta, prin trăirea voastră în dragoste frățească, prin dragostea voastră față de alți oameni, prin răspunderea cu bine, merge chiar până la un grad așa mai dur, dar care are un scop nobil. În felul ăsta veți astupa gura oamenilor neștiuitori și așa, chiar de-a dreptul un pic așa mai
să-i spun așa, mai prost intenționat, da? Așa, dacă să-i spunem. Chiar folosește acest termen la singular, da? Mai oameni neștiitori și proști, le spune acolo, da? De ce? Pentru că nu înțeleg că la mijloc este vorba despre dragostea lui Dumnezeu. În altă parte spune că rămân credința, dragostea, nădejdea, speranța, dar cea mai mare din ea este dragostea. Deci dragostea lui Dumnezeu. Și spuneam, iată de ce când ajungem să înțelegem dragostea lui Dumnezeu din care să fim noi umpluți și mulțumiți de sine și umplem pe alții, este nevoie de a atrage atenție că trebuie să fie din toată inima, cu tot sufletul și cu toată puterea și cu tot cugetul. Deci totul e concentrat în. Și înțelegând asta, vei înțelege celălalt. Pentru că dacă spun că vreau să-L iubesc din toată inima pe aproapele meu, neînțelegând că se referă de fapt la toată lumea, crezând că e doar vorba despre apropiații mei, dar și aici, dacă sunt sincer, este cu un scop egoist de a cere, de a obține ceva, când dragostea de fapt oferă. Deci, chiar și în legământul căsătoriei, chiar dacă există în noi încă firea asta, tendința asta de a obține ceva de la partenerul de viață, de fapt, legământul nostru a fost pentru a oferi, nu pentru a obține. Adică satisfacția mea este de a oferi. Și într-adevăr, de fapt, atunci când doi tineri, atunci când merg spre căsătorie, de cel mai multe ori asta și-e frumos, că ei înțeleg că, băiatul înțelege că lui e foarte drag să ofere fetice. Nu să obțină neapărat ceva. Și fetei e foarte dragă să ofere lui. Și în familie va fi armonie. Spuneam, există și factorul omenesc, egoismul, care întotdeauna el încearcă să riposteze și până la și după, adică să nu spunem că situația e ideală, dar oricum, este oferire. Este, nu știu, poate ai auzit, poate ai cunoscut, poate că atunci când cineva e dragul de o persoană, tare îi place să încerci să-i fac cadou, să-i fac pe plac. Deci, cel puțin instinctul ăsta arată că eu vreau să ofer, vreau să fac ți plăcut. Da? Spuneam, trecem de faza după de ce unele lucruri se sting. Dar anume, de ce în detalii se vorbește despre să-L iubești pe Dumnezeu, anume să cunoști dragostea Lui pentru că El ne-a iubit mai întâi. Îmi place o expresie a cuiva odată, de ce trebuie să cunoaștem dragostea? Ia că de ce? Ce eu nu pot fără dragostea Dumnezeu? Problema este că, spuneam, Aurelia Augustin spunea că noi avem acel gol care ne umple pe noi, pentru că, de fapt, nu Dumnezeu are nevoie ceva de la noi, ci noi avem nevoie de dragoste de la El, da? Ca să fim împliniți, umpluți. Și, de fapt, într-adevăr, dacă să luăm de ce Dumnezeu oferă dragostea aceasta, până în final este adevărat că nu pentru că noi suntem noi, dar pentru că El este El. Și pentru că din ce El este El, nu pentru că ar fi o persoană egoistă care doar eu înainte. Într-adevăr, El merită să fie înainte de toate. Dar este că pentru că eu v-am iubit întâi. Deci nu voi m-ați răzgândit pe mine. Iată, noi vrem să te iubim pe tine și tu să ne iubești pe noi, pentru că ești atotputernic, ia-ne sub protecția ta. Nu, Dumnezeu spune, înainte de a voi de a mă cunoaște, eu v-am creat și eu vă iubesc pentru că eu v-am ales. Și eu am oferit dragoste mai întâi. De aceea este descrisă dragostea a-L iubi pe Dumnezeu în atât de tare, pentru că El ne-a iubit mai întâi. Și având toate lucrurile astea, vom putea să-L iubim pe aproape. Și iată aici, spuneam, lecția extraordinară pe care dă Iisus, atunci când acel samaritean, știm că în cultura evreiască de atunci, poate și astăzi sunt anumite urmări, din cauza unor evenimente istorice de mai înainte, când samaritenii erau un fel de amestec între neamuri chemate de către un împărat, în anul 722, când a fost un pic mai înainte, după ce Solomon a căzut în neascultare, după moartea lui, practic regatul lui Israel s-a despărțit în două.
în regatul din nord cu 10 seminții și regatul de sud în care au rămas sub domnia lui Iuda două împărății, două seminții, Iuda și Beniamin. Foarte dureros pagină din istoria lui Israel. De avertismente pe care le dă Dumnezeu atunci când e părăsit dragostea lui Dumnezeu. Și din cauza corupției și împietririi inimilor față de dragostea lui Dumnezeu, atunci când Dumnezeu le atenționa, ei răspundeau, da, cu ce l-am desconsiderat pe Dumnezeu? Dumnezeu spune prompt prin prorocii lui. Ei, primii care au căzut, într-adevăr, într-o idolatrie crasă și s-au depărtat de Dumnezeu, au fost cele 10 împărății sub Israel, cu alt împărat care nu era deja din dinastia lui Solomon, dar prin credincioșia lui David și încă de la Avram, lui regi pe tron a fost păstrat lui Iuda, până în anul 605-602, practic ceva de ani mai târziu, când a fost luat și Iuda în robia babiloniană, timp de 70 de ani. După aceea reîntoarce. Au mai trecut ei și prin alte faze ale istoriei din perioada elenistică și așa mai departe, romane, dar întotdeauna prorocii au vorbit despre venirea lui Mesia, Shilo, cel ce va îndeplini promisiunea lui Dumnezeu, Mesia lor, Mesia nostru și va restabili toate lucrurile. Ei, iată că mă întorc la acel moment istoric când, din cauza că împărații din antichitate, în cazul ăsta vorbim despre cei din Asiria, care au luat în robie atunci acele 10 seminții, a adus în locul lor pe tărâmul Israelului populații străine, care pe alocuri s-au amestecat cu ce mai rămas, rămășița. La un moment dat, Dumnezeu vrea să arăte acelor împărați care au început să îngânfi că de fapt suveran este Dumnezeu. Au început să trămânat anumiți lei care să provoace pagube în rândul populației de acolo, demonstrând că, adică aici este degetul Dumnezeu. Deci nu poți să te îngânfi să spui că tu ai creat problema asta. Și atunci când au cercetat ei problema, li s-a spus că există Dumnezeul țării, dar Dumnezeu intenționat, într-adins, vrea să atragă atenție la el. De fapt, Israelul trebuie să fie poporul model la care toate popoarele îți dă în năval, spui, vă aveți un Dumnezeu atât de minunat, Dumnezeu cerului, ceilalți idoli, noi vrem să ne lipim Dumnezeu. Însă Israel a numit capitolul eșuat. Ei, Dumnezeu are în partea fila lui frumoasă în istorie cu Israel și va restabili lucrurile, însă la etapa dată, neascultarea lui a ieșua în acest plan. Și iată că, din cauza că au fost adus populații străine și s-au mai misticat cu rămășița de acolo, și acei lei îi ataca, au pus întrebarea, ce se întâmplă? Deci trebuie de închinat în felul cum trebuie de închinat Dumnezeului țării acestea, adică Dumnezeului preanalt. Și au fost chemați chiar și preoți înapoi din acei care au fost exilați pentru a învăța pe ăștia cum să se închine cu adevărat Dumnezeului Atotputernic. Ei, și iată de aici s-a născut acea regiune numită atunci în Israel Samaria sau poporul samaritean. Din cauza că era un amestec, evident că evreii, în percepția lor, îi detestau. Și iată că Iisus, ca să înalțe, să prezinte standardul dragostei lui Dumnezeu necondiționat, merge într-atâta cât dă niște exemple care, la prima vedere, par chiar dezgustătoare pentru poporul Israel. Și ce interesant că le folosește pe cele care s-ar părea că sunt cele mai de preț în Israel, să arate că la un moment dat el eșuiază, dar cei mai desconsiderat, de fapt, este pus în capul unghiului. Adică în față. Și este nu degeaba dat exemplu cu unii cei mai respectabili reprezentanți din clasele evreilor. Spunea că atunci când acel evreu, nu se spune din ce seminție, a căzut sub acei tălhari și a fost jefuit și bătut, da, iată aici ne spune în această pildă, practic pe lângă el trecea în vremea cei cine? Un preot. Preot care a trecut pe alături. Acum nu insinuează nimeni să bage, adică învinuiri oricărui preot pentru că e preot și iată se egalează cu ăsta. Dar faptul că preoții erau dintre una din cele mai înalte ierarhii și sfințenii, era un fel de
dragostea lui Dumnezeu trece peste bariera legii. Din cauza că ăsta era plin de sânge murdar, reieșea ca și cum că acel preot nu trebuia să atingă de el să nu se spurce, da? Dar Dumnezeu spune că în cazul în care aproapele tău are nevoie, mergi peste asta. Chiar dacă legea spunea că după aceea trebuia să rămână necurat ceva zile și după aceea se spăla, asta și se întorce în taba lui. Tocmai Iisus vine să șteargă toate aceste lucruri care erau, de fapt, o oglindă asupra lui Iisus. O oglindă a lucrurilor viitoare. Da? Și Iisus a pus capăt cu toate aceste reguli care sunt de locuri numite așa începătoare. Și preotul trece pe alături. Deci el, conform dragostei, trebuia să oprească și dea ajutor acelui căzut între tâlhari. Lucrurile nu se opresc aici, ba mai mult. Continui cu a doua clasă ierarhiei. Trece pe acolo și un levit. Interesant că preoții erau din leviți, din Levi, da? Din Levi, din Aron. Din Aron. Iar ceilalți leviți erau la fel din Levi, numai că erau slujitori la templu. Într-un fel de, așa, în postură de, ca și cum am fi slujitori, hai să zicem, eu știu, monahi, dascăli sau ce ar mai fi. Deci tot o clasă și cărturari și învățători care trebuiau să învețe pe Israel lucrurile dragostei lui Dumnezeu. Pentru că tocmai căderea din dragostea lui Dumnezeu și i-a dus pe cei 10 seminții și căderea în idolatrie și tot paradoxul ăsta sau contrastul ăsta i-a îndepărtat de Dumnezeu și i-a dus în robie, pentru că Dumnezeu a spus că va curăți lucrurile astea. Și pe Iuda la fel l-a dus în robie 70 de ani în Babilon și acolo Iuda, sau seminția lui Iuda care după aceea se întoarce, s-a curățit practic de acea asurzime de a nu înțelege dragostea lui Dumnezeu. Numai că a căzut în altă extremă. Atât de tare s-a prins de dreptarul care l-a format în sinagogile cel de acolo, școlile cel pe lângă templu. Templul deja nu era, că era distrus. Atât de tare s-a deprins, încât legea a devenit înlocuitoră a tot. Și de ce pe timpul Domnului Iisus Hristos evreii se ciocnesc de această problemă? Ei nu înțeleg că legea era standardul, dar împlinitorul iată-l. Nu pentru că v-a pus Dumnezeu pe voi să împliniți, v-a pus pe voi să vegheți, să fiți împlinitori, dar nu legea vă dă viața, ci Cel ce vine să vă dă viața. Pentru că El va împlini-o cu adevărat 100%. Voi n-ați împlinit 100%. V-ați străduit, dar El împlinește. Și de fapt viața nu căpătați în ce ați străduit voi cu greșelile voastre. Dar de fapt viața vă dă El în dar din cauza neputinței voastre. El împlinește legea în locul vostru. Și iată că evreii, prin acest petriri standard, considerau că doar ei împlinesc în acel moment. Și acești samariteni erau detestați. Avem un discurs extraordinar vis-a-vis de la capitolul ăsta cu Iisus Hristos în Evanghelia după Ioan, cu femeia samariteancă. Este extraordinar. Atunci când Iisus vine timpul să poată transmite Evanghelia și altor părți a Israelului mai puțin agreate de Israel, cum ar fi Samaria. Și întrezirea în Samaria se începe cu noutatea femeia samariteancă de la fântână. Atunci când Iisus intră în discuții cu ea și spune, când ucenicii s-au dus să le dea mâncare, dăm să beau, și a spus, cum? Tu, bărbat? Mai vorbim că bărbați se întrebau să comunice cu femeile. Și încă izraelit cer mii femei samariteancă să-ți dau să beau, este o străinătate totală, pentru că spune acolo că evreii n-aveau legătură deloc, practic, cu samaritenii. Considerau, într-un fel, așa, necurați, urcați. Și ei, când treceau, rare ori, evreii treceau prin Samaria atunci când mergeau în nord, în Galileea, de la Ierusalim la Galileea, când se ridicau, sau veneau în fiecare an la Paști sau de sărbători. Asta. Cel mai multe ori treceau, înconjurau Galileea, treceau prin Valea Iordanului. Da? Foarte interesant. Dar atunci Iisus a venit timpul și a mers prin Samaria. Și iată, femeia explică, practic, istoricește toată problema cu samaritenii. Tu, bărbat, și încă evreu,
și mii femei și samaritean când cer să beau, e ceva straniu pentru mine. Iisus și la un moment dat femeia, din cauza că atunci au învățat acei preoți pe ei că, iată, aici a fost fântâna lui Iacov și așa mai departe, Samaria, pe înălțimea aceasta, ei se închinau lui Dumnezeu. Iisus începe a prezenta de ce evreii trebuiau să fie ca model de dragostea lui Dumnezeu și spunea că într-adevăr în Ierusalim este locul de închinare, dar vine vremea și a venit când adevărați închinitori al Dumnezeu s-au închinat nici aici în Ierusalim, nici pe muntele celea, ci în inimă, în duh și în adevăr, pentru că astfel de închinători iubește Dumnezeu sau vrea Dumnezeu. De fapt, Iisus venea să împlinească cu ăsta. Era nou, intrarea în nou legământ, demonstrația maximală a dragostei lui Dumnezeu. Deci aici e punctul culminant. Și spuneam, la cruce, Iisus o simțit ce înseamnă despărțit pentru câteva clipe de dragoste Dumnezeu. Și când în durere o strigat, Dumnezeu meu, pentru ce m-ai părăsit? Deci Iisus încă o dată ilustrează ce înseamnă dragostea lui Dumnezeu care ține totul, ce înseamnă pe o clipă măcar să-i despărțit de dragostea lui Dumnezeu. Pentru că fără ea nu poți înțelege să te iubești pe tine și să iubești aproape. Și iată că femeia a înțeles ce vrea să-i ofere Iisus Hristos. Viața veșnică și Iisus îi spune, ea a povestit ceva din viața ei, ea a spus că văd că ești proroc pentru că spune lucruri despre care n-aveai cum să știi decât eu, dar eu ți spun și văd că tu le tălmăcești dinainte. Și a spune, cheamă-l pe soțul tău și ea îi spune, n-am soț, da? Și el la un moment dat spune, cu adevărat ai spus, pentru că ai avut alt 5 soți și mai departe. Deci o femeie care era destul de, avea și ei problemele, păcatele ei, dar era destul de considerat, detestat în clasa ei, chiar și pentru samariteni. Și la un moment dat ea spune, da, noi știm că, deci ciocnești de problema, spuneam, cu închinarea, știm că va veni Mesia. Dar ei încă aveau o viziune destul de cețoasă vis-a-vis de... Dacă unii evrei, dinainte, proroci, mai aveau o viziune clară cât de cât privire la Mesia și credeau în Mesia care să vină, ăștia erau în ceață. Dar au auzit că trebuia să vină. Și spune, eu, cel care vorbesc, sunt acel. Și femeia a crezut. Și a fugit în oraș și a spus, veniți să vedeți un om care a spus tot, nu cumva este acesta Mesia. Deci punct culminat. Dar de ce am amintit pe aceste două istorii? Pentru că aici acel samaritean care era detestat în mijlocul comunității evreiești, de fapt se oprește și dă ajutor acelui evreu care a căzut între tâlhari. Pentru că un om. De fapt, nu se amintește că este un evreu, dar contextul ne dă de înțeles că de fapt ar fi vorba mai degrabă despre cineva din poporul evreu. Și iată că s-ar părea că e straniu, s-ar părea că și samaritenii un pic aveau un pic de pică pe evrei. Pentru că unii pe alții se desconsiderau. Ei spuneau că consideră că ei că și iau ca tată pe Iacov și iată acolo, iar evreii nu aveau treabă cu samaritenii pentru că nu se sânge curat cu evreii care sunt din Avram. Deci problema asta culturală. Și ar putea a avut toate motivele, Iisus vrea să ne spună, și acest samaritean spune, măi, dar de ce să-mi fie milă eu de cel care, de fapt, e gata să arunci cu pietre în mine, că mă detestă ca și cultură. Dar samariteanul arată, practic, distruge barierele și arată dragostea. Deci pe mine nu mă interesează cine ești tu. Pe mine mă interesează tu. Pe mine mă interesează că mie îmi pasă de tine, indiferent cine fi, de ce culoare, cum. Și eu mă aplec, eu intru în comuniune, în împărtășie, deci eu mă identific cu tine. Eu mă aplec și te iau ca aproapele meu. Și nu degeaba ilustrația asta, pentru că la un moment dat ei un pic probabil autorul erau șocați. Și la un moment dat el pune întrebarea. Spune, care dintre acești trei, preotul, levitul și samariteanul, se pare că a dat dovadă că este aproape celul ce căzut în tâlhari? Încă o dată reamintim. Ce fel de aproape? Dacă luăm cultural, nici de cum aproape. Din contra, ăsta, dacă ar fi fost bine mers sănătos, era posibil să arunci cu pietre în samariteanul ăsta. Nu te atingi de mine pentru că ești detestat. Dar și probabil samariteanul s-a vist supărări. Dar arată că tocmai samariteanul sau cel la care s-au așteptat cel mai puțin
să apropie și să se identifice cu acela. Noi mai avem lecții în Noul Testament vis-a-vis de identitate. Niște lecții extraordinar de frumoase, tot legate de dragoste. Atunci când în Faptele Apostolilor, pe lângă convertirea unor evrei deja la creștinism, există momentul în Faptele Apostolilor istoric despre cum s-au convertit samaritenii. Și primii probabil din samariteni care s-au convertit au fost chiar femeia și cu acei care, după ce femeia a dus, practic, majoritatea locuitorilor din oraș, a dus la Iisus, el a ascultat și a spus, acum nu mai credem că El este Mesia, într-adevăr Mesia, cel care era așteptat din cuvintele tale, dar pentru că noi înșine ne l-am ascultat și credem și ne-am convins că El este Mesia. Deci iată o comunitate deja formată din credincioși care au primit dragostea lui Dumnezeu. Deci și nu se uita că Iisus, ca și femeia, nu mai reacționa ca și femeia. Păi tu ești evreu, păi ce cauți la noi, păi parcă avem probleme între noi, da? Iisus le-a vorbit în felul ăsta. Și arată dragostea Dumnezeu, sparge orice barieră. Și Apostolul Pavel, practic, majoritatea teologiei lui este construită pe asta. Și spune că acum nu mai există nici evreu, nici iudei, nici grec, nici barbar, nici nimic, ci toți care cred sunt una în Hristos. Și aceste momente de spargere a barierelor culturale au dus la formarea ceea ce se numește în lume comunitate creștină, care, cu părere de rău, tot am mai căzut în anumite extreme, dar întotdeauna atunci când privești în Biblie, privești în Cuvântul Dumnezeu, privești în origini, autenticitatea creștinismului, vezi absolut toate barierele dispar și există un singur popor în Hristos, dragostea lui Dumnezeu. Și atât spuneam că tocmai asta și oferă dragostea Dumnezeu. Și cine este acel samaritean? Pentru că oricum această ilustrație samariteanul indică spre cineva. Cât n-ar fi de paradoxal. Și s-ar tot întâmpla o istorie astfel cu un samaritean. Pentru că pentru evrei se făceau ochii mari. Însuși Dumnezeu se identifică cu acel samaritean. Doamne, e șocant. Cum adică? Tu te compari cu acel... Da. El se compară cu acel samaritean, spune, nu există motive ca și cum să fie atracție între ei. Dar unul a spus, eu am ales să iubesc. Și eu iubind, spar toate stereotipurile. Dau oricui dragostea mea și ei vor iubi la fel. Și spune că vor cunoaște în adevăr că sunteți ucenicii mei dacă veți avea dragoste unii față de alții. Deci, iubiți-vă. Vă dau o poruncă nouă. Iubiți-vă unii pe alții cum v-am iubit eu pe voi. Așa spune Hristos. Și atât aici spuneam, la un moment dat, chiar există momentul ăsta că atunci când samaritenii, următoarea etapă a samaritenilor, de fapt au mers la samariteni și le-au mai spus Evanghelia și Filip, unul din apostoli, deja după înălțarea lui Iisus. Au mers, le-au spus, dar exista o ierarhie între apostoli la Ierusalim. Da? Și atunci când au mers, când au auzit despre ce a făcut evanghelistul Filip în Samaria, au mers din ierarhia apostolilor până acolo să vadă ce. Și spune că o trebuie să pună mâinile peste samariteni ca să primească Duhul Sfânt. Deci există, practic, în creștinism câteva etape cum s-a fost umplerea cu Duhul Sfânt. Pentru că și asta este legat de dragoste. Pentru că fără Duhul Sfânt, care este turnat de Dumnezeu în noi la momentul credinței, nu poți avea dragoste de Dumnezeu. Și nu poți avea iubire de sine, nu poți avea o atitudine corectă de sine. Practic, este naștere de sus, naștere de nou. Și, practic, de ce au făcut lucrul ăsta? Deci nu o să intru în detalii care sunt pași, poate cu o altă ocazie, dar tocmai după aia o să vedem cum și cu neamurile din Corneliu, da? Din tot Faptele Apostolului, undeva capitolul 10, 12, pare mi se, adică dacă nu mi scapă, atunci când la fel trebuiau să se identifice și când chiar de unii care încă aveau barieră culturală au fost mustrați cum ai intrat la unul netăiat împrejur, cum ai mers la el și Apostolul Petru explică anumite momente care s-au întâmplat în viața lui și care Dumnezeu arată că
din moment ce Dumnezeu a turnat dragoste, deci nimic nu mai numiți purcat. Gata, totul este una în Hristos. Totul este inundat de dragostea lui Dumnezeu. Dacă voi permiteți lucrul ăsta. Și eu trebuie să înveț lecții după lecții. Chiar apostolii. Și spuneam, una din lecțiile care trebuie să învețe este că samaritenii nu primeau încă umplerea cu Duhul Sfânt până nu veneau evreii din apostoli să pună mâna cu ei. Ce înseamnă asta? Înseamnă iubiți cum iubește Domnul necondiționat. Voi vă identificați cu dânșii. Gata, s-o dus cu ce-a fost înainte cu vrajba dintre ei. Voi sunteți una și aceeași, identitari. Da? Chiar undeva este comparat lucrul ăsta cu, să mă ierți dacă fac comparația, dar este foarte importantă, soț și soția devin un singur trup. Ei nu sunt două persoane în același timp, dar ei prin comuniune devin un singur trup. Cum și Hristos și Biserica devine, practic, mireasa și Hristos. Deci, practic, devenim un singur trup, ca și părtășii, ca și comuniuni. Exact aici, așa și evreii. O trebuie să se identifice cu samaritenii, ca să fie frați în Hristos, un singur trup. Deci, dragostea lui Dumnezeu. Dragostea lui Dumnezeu sparge barierele din inimă. Și o să termin, dar și aici este de lucrat, dacă sincer. Problemele nu s-au terminat. Aici este încă loc de lucrat. Pentru că a crește în Hristos. Pentru că la un moment dat Apostolul Pavel spune că lucrurile astea, când le-am auzit de la început, sunt ca un lapte duhovnicesc. Dar după cum copiii sunt deprins cu lapte, e foarte important ca să hrănească cu lapte. Dar treptat și le cresc dinții, crește ca persoană matură și se deprind deja cu bucate tari. Dar bucatele tari pot să le digeri doar cei care au maturitate, adică este o ilustrație și care foarte bine iau seama la lucrurile astea. Și Apostolul Pietru undeva, deci eu o să dau aici practic un lanț de sfaturi pe care le dă Pietru la a doua epistolă lui subornicească a lui Pietru, la capitolul 1 de la versetul 5 la versetul 7, practic 3 versete, spune așa: de aceea dați-vă și voi toată silința ca să uniți cu credința voastră fapta. Deci odată ce ne-a umplut dragostea lui Dumnezeu pe noi începem să acționăm. Deci nu rămânem așa leneși sau nu luăm seama sau nu punem în aplicație lucrul ăsta. Lucrul ăsta combină și fapta, spune aici cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânarea, dar atunci când cunoști, citești din cuvânt, cauți să aplici și fapta și vorbirea și vorbești la fel. Iisus Hristos folosește și Apostolul la fel folosește din prisosul inimii, vorbește gura. Deci ce te umple, cu aceea vorbești. Faptele făcute vin tot din decizii, gânduri, hotărâri. Și faptele arată de fapt ce trăiești, la fel, da? Deci toate lucrurile astea vin împreună. Asta arată că dragostea lui Dumnezeu care este în tine și respectul de sine și respect pentru alții, ca și bunul samaritean, te pune la acțiuni. Și prin aceasta arată dragostea altora. Cine nu cunoaște lucrurile astea, tocmai de ce îi trăiește în frustrare? De cele mai multe ori eșuiază. Și s-ar părea că spune întrebarea: băi, am oferit oamenilor atâta, dar ei nu mi-au dat ceea ce m-am așteptat eu. Păi, care e obiectivul ofertii tale? Dacă ea vine din că mă umple cine trebuie, Dumnezeu, atunci eu nu caut să mă umple neapărat alții. Toate și acestea sunt importante. Acest, spune așa, feedback, da? Dintre da și a primi. Dar, de fapt, ceea ce urmăresc eu este să dau. Asta este ceea ce spune Scriptura și este ceea ce este demn de urmat. Dacă să mă întreb pe mine dacă reușesc întotdeauna, nu pot să mă laud că reușesc. Dar dacă este să vorbesc adevăr, atunci nu pot să inventez să spun altceva. Pot să spun ceea ce spune aici, pentru ca să mi se întipărească mai bine mie în minte și să fie de folos pentru alții. Și întotdeauna să amintim ce scrie aici. Și dacă m-ar întreba cineva, dar de unde ai luat asta?
este că nu este invenția mea și mă bucur că nu este invenția mea, pentru că există cineva care, cineva mai mare decât noi și care, prin aceste recomandări, sunt niște recomandări de-a dreptul statornice și lucrătoare și vin de la cineva care are o experiență veșnică. Deci nu vin de la mine care, undeva poate să dau greș, undeva poate teoria altfel lucrează și câteodată le spun la oameni, mă bucur că nu eu sunt izvorul, primul care dă asta. Că dacă ar fi eu, ar fi vai de voi. Pentru că ați spune că am auzit o experiență în altă parte care a funcționat după părerea mea mai bine. Dar mă bucur că această experiență este atât de clară și statornică pentru că este dată de cineva care are o experiență veșnică. Și acel la sigur nu dă greș. La sigur nu dă bară. Așa că dacă mă ascultă cineva pe mine, nu mă ascultă pe mine, după cum spune și Hristos, ci ascultă pe cel care este veșnic și la sigur nu dă greș. Uitați-vă acolo. Pentru că Hristos spune, dacă nu o să vă asculte pe voi, înseamnă că nu mă ascultă nici pe mine. Pentru că, de fapt, ce spus eu am spus. Dacă vă ascultă pe voi, pentru că voi citați ce am spus eu, atunci nu pe voi vă ascultă, ci pe mine mă ascultă, pentru că eu, de fapt, am spus cuvintele acestea din Scriptură. Și aici, mai departe, Apostolul Petru spune așa. Deci, după cunoștință, cunoașterea ceea ce a spus el, ca nume Dumnezeu este autoritate și că el spune cuvintele astea, și vorbirea lor, trăirea lor, cu fapta, cu gândul, cu predispunerea, după aceea asta duce înfrânare. Deci eu conștientizez ce trebuie să fac și eu mă înfrânez. Mă înfrânez de la rău pentru că dragostea lui mi-arată, cel puțin îmi dă obraz. Cum pot eu să mai fiu rău când el mi-arată atât de mult bine? Da? Așa înfrânarea. Cu înfrânarea răbdarea. Deci eu încep să devin răbdător. Deci Iisus când spune că dacă te-a lovit unul peste obrazul ăsta, întoarce pe celălalt sau faceți bine, băi din contra, binecuvântați ce vă blați și mai departe, face bine, este că nu faptul că răzbunarea m-ar împlini nici de cum, din contra, mă aduce pagubă, și nu că aștept neapărat că eu să fiu cel care îl dovedesc, că îl înving pe celălalt în cuvinte sau într-un spor sau ceva. Dar însuși fapt că chiar dacă nu sunt crezut, chiar dacă nu sunt neglijat, chiar dacă nu sunt văzut, el mă umple și pentru mine cum mă umple el este suficient ca să pot umple pe alții. Deci, practic, dacă mă uit la dragostea lui Dumnezeu, niciodată nu o să fiu biruit de frustrare. De fapt, aproape că deloc. Pentru că sursa mea nu este o sursă temporară sau de la cineva obținut care poate reacționa diferit în dependență de ce emoții sau sentimente are. Dar vine de la cineva care este statornic, de la el. Iată de ce eu îl iubesc pe el, pentru că el m-a iubit mai întâi, pentru că el, cu dragoste care m-a iubit, o turat-o în mine și pentru că eu am înțeles cât de prețios în fața lui și pentru că eu, cu dragoste care a turat-o în mine, iubesc pe alții. Și aici e, de fapt, și de lucrat. Întotdeauna ne ciocnim și cu firea noastră, vechiul om care spune că, dar nu întotdeauna îmi place să iubesc așa, necondiționat, orice și oricine. Și aici eu trebuie să lucrez. De aceea Apostolul Petru spune, iată, toate aceste trei trepte de muncit. Cu înfrânarea, răbdare. De aceea eu trebuie să am răbdare. Iisus Hristos chiar spune îndelungă răbdare. E complicat, dar trăim îndelungă răbdare. Așa. Cu răbdare evlavia. Deci începi să... E atât de frumos sună. Începi să în viața ta să prezinte lucrul ăsta. Oamenii privesc și spun, eu văd asta. Chiar. Nu numai că aud teorii. Da, cineva depinde, cineva cât de tare se străduie să crească în asta. Cineva poate spune câteodată, de ce îmi vorbești tu când faptele tare strigă mai tare decât ce îmi spui tu? Poate fi și așa. E eșec în viața acelui credincios care pur și simplu încă nu a învățat sau nu reușește să învețe cum să reflecte dragostea lui Dumnezeu. Pentru că noi suntem ca niște oglinzi care preluăm și trebuie să reflectăm. Dar spune că în felul ăsta noi devenim evlavioși. Dar, uite, spuneam, stau câțiva momente de muncit în față. Stă credința, acțiunea, fapta, cunoștința, înfrânarea, răbdarea, îndelungă răbdare, evlavia, da, devii așa și spune și tocmai
dobândind lucrurile astea, ajungeți la dragostea de frați. Există așa o expresie în lumea noastră și un personaj drag mie deseori îl folosea. Însă îl folosea cu scopul ăsta lumesc. E mai aproape cămașa decât ușa. Mai aproape de mine cămașa decât ușa, da? Despre anume ideea asta egoistă. Și tot are și aici un sâmbur de adevăr, pentru că, într-adevăr, primii care parcă mai degrabă simpatii putem oferi, nu spun, sunt și excepții, sunt și paradoxuri, sunt apropiații. Părinți, frați, surori, mai știu eu, da, soț, soții. Deci, așa trebuie și-i firesc să fie așa. Deci ei primii sunt care mă trage să iubesc. Pentru că asta e firește. Dar până să ajungem la ce e greu de mulțumit și care practic aproape că se pare că este imposibil de iubit și așa mai departe. Și spune că după ce, iată, toate treptele le-ai trecut, și asta nu e greu. Spune Hristos, spuneam că El spunea că îndrăzniți, eu am vins tu. Da. Eu vă dau putere și biruință. Spune aici, cu dragostea de frați, iubirea de oameni. Și undeva chiar Apostolul Ioan spune, știi, parafrazez, din întâia epistolă lui Ioan, suborniceasă lui Ioan, spune că practic minte cel care spune că iubește pe Dumnezeu, dar nu iubește pe propriul lui. Adică și el spune, chiar dă o ilustrație foarte clară. Cum poți spui tu că iubești pe Dumnezeu care nu-l vezi? Noi știm că el există pentru că o demonstra lucrul ăsta în istorie. Dar acum, fizic, încă nu l-ai văzut. O să-l vedem când o să vii timpul. Acum nu poți să-l vezi. Îl vezi în viața ta cum acționează, îl vezi în Scriptură, îl vezi, da? Știi că istoria spune clar despre lucrurile astea. Ai văzut la lucruri în istorie, dar încă nu l-ai văzut. Și iată aici te prind la moment, Ioan spune. Dacă tu care nu l-ai văzut pe Dumnezeu și spui, iubesc, e ușor să spui, ia că iubesc tigrii din taiga sau din India. E ușor să spun că iubesc, deoarece eu n-am fost acolo, nu m-am fost în situația de a fi în anturajul lor, de a-i hrăni și mai departe. Cred că dacă m-aș cioni cu problemele astea, aș spune după aceea, iubesc eu să fiu în anturajul tigrilor sau nu. Dar eu pot spune ușor așa, că eu iubesc tigrii sau altceva. Da? Chiar dacă tigrii, pentru că știi că animalii sunt mai greu de învățat. Da? Și unii oameni pot fi așa. Că dacă cineva spune că iubesc mielușei sau iepuraș, deja asta e mai ușor. Dar și aici sunt probleme. Așa că dacă tu care nu-L vezi încă pe Dumnezeu, spui că îl iubești pe Dumnezeu, dar nu iubești pe aproape, ești un mincinos. Spune. Pentru că tocmai că El care a pus în tine dragostea, te faci să iubești pe oameni. Dar de ce? Iată, de exemplu, când judeam odată ca și credincios și conștientizam. Am eu probleme cu oamenii? Am eu probleme în a comunica cu oamenii? Se pare că nu. Mă provoacă deseori oamenii? Da. Da. Sunt eu corect întotdeauna cu oamenii? Nu, în cele mai des cazuri. Nu sunt corect cu oamenii. Da, egoismul ăsta. Vreau eu să învăț să lucrez mai bine cu oamenii? Da. Este greu de lucrat cu oamenii? Da. Este greu de lucrat cu oamenii. Dar iubesc eu pe oameni? M-am prins eu la idee că iubesc pe oameni fără a căuta să fac discriminare pe un principiu. Știi că m-am prins la ideea că da, eu iubesc oameni. De ce? M-am prins la ideea că Dumnezeu m-a învățat Dumnezeu. Ce înseamnă mila? Am avut odată un moment când am fost atacat verbal de către o persoană din comunitatea romă. Da? Și eu ca și bărbat, mai ales în postura mea de bărbat, conectează foarte repede cu un erou de ăsta din filmele americane, da? Păi și îi amintim și atunci și de toate artele marțiale și de box și de tot. Pentru că există în mine parte, nu spun și la partea femeie poate fi, eu vorbesc de mine ca bărbat. Există partea asta de așa numită mândrie bărbătească că
nu vreau ca cineva să mă calce pe grumaz. Și încep să-mi conectez toate aspectele mele de curcan. Da? Însă, ce am simțit în momentul acela este că Dumnezeu îmi vorbea și îmi spune: tu știi foarte bine că ori de câte ori ai apelat la lucrul ăsta, nu aduce la nimic bun. Din cauza că el a început cu o tactică așa destul de delicată, a vrut să vadă dacă nu am pe nimeni de rudeni în poliție și m-a întrebat dacă nu am pe nimeni în poliție. Colo, și eu am înțeles ce-i treabă. Și la un moment dat, el a început să atât 20 de lei nu se găsește, că dacă îți trag una ca jos și mai departe. Duhul Sfânt, care era minim, a spus: stai un pic, eu am să rezolv problema altfel. Și îi spun: uite, și am îndrăznit să-i spun așa: uite, în primul rând n-ai să faci ce spui tu, pentru că sunt lume în jurul nostru, îți dai seama că nu. Asta a fost prima reacție a lui, să șochez, că eu am ripostat, dar nu în felul agresiv. A doua a fost că, uite, eu am 20 de lei, dar dacă sincer ei sunt ultimii mei bani, pentru că n-am primit încă salariu și trebuie să-mi cumpăr de mâncare. Ți-aș fi dat dacă mi-ai cerut frumos. Și înțelegi că tu n-ai făcut lucrul ăsta, de ce trăiesc că nu. Dar am ceva mai frumos să-ți dau. Și am scos o broșură în care, ca un ghid, vorbesc la oameni despre dragostea lui Dumnezeu. Și încep să vorbesc. În momentul acela, el spune: tu ești credincios, da? Ei, mă scuz, dar bun, o zi bună, așa. Au început să pleci, cedeze. Îți dai seama ce teren eu am câștigat în fața lui. Pentru că el, în real, era destul de bine făcut și era un agresor. Și el merge pe nota de a pleca chiar și forța pentru a obține ceva de la mine. El a crezut că sunt un student de la un oarecare acolo instituție de învățământ. Însă, faptul că eu am simțit că Duhul Sfânt pune dragoste în mine pentru el, indiferent ce gândea firea mea paralel, este că eu am spus: eu am ceva mai frumos pentru tine. Vreau să spun de ce Dumnezeu te iubește și de ce este mai important ce să spun. La care el a început să riposteze, să plece. Am reușit doar așa, plecând el, să-i spun lucrurile astea, dar și el a plecat. Și n-am drăznit verbal să-i spun niciuna din gândurile cele care mi-au trecut atunci, pentru că probabil că era mai rău. Iată, asta a fost un moment, câteva momente care le-am simțit. Nu pentru că eu sunt bravo, dar pentru că real am vrut să mă împărtășesc pe momente în care eu am simțit ce înseamnă dragostea de Dumnezeu care este turnată în mine, cel puțin în moment cel de succes. Au mai fost și alte momente care nu au fost atât de reușite. E rușine de ele. Nu o să le dau acum, dar ok. Adică am învățat de ce trebuie să fiu mai bun. Dar am simțit lucrul ăsta atunci și am simțit de ce eu sunt important în fața lui Dumnezeu. De ce eu sunt important, prețuit, pentru că El mă prețuiește. Din cauza că sunt prețuit, eu înțeleg de ce eu prețuiesc pe alții. Eu te prețuiesc pentru că Dumnezeu mă prețuiește pe mine, pentru că El mă prețuiește pe mine, pentru că El îi prețuiește pe mine și pe tine. Înțelegi de ce e frumos? Și iată de ce eu n-am dreptul și nici îndrăzneala spun că tu ești cu ceva mai rău ca mine. Poate că nu ești la nivelul studiilor ca mine, poate că nu ești din multe alte chestii, dar nu contează asta. Contează. Da, contează și ne apreciem locul fiecăruia vis-a-vis de cine și ce-a reușit. Asta este un respect de la sine venit. Omul educat va percepe întotdeauna lucrurile astea. Dar eu, totuși, ca să nu confundăm, mândria care nu vine din dragostea lui Dumnezeu și vine dintr-o dragoste egoistă care frustrează, chiar din mâna oamenilor foarte deștepți. Deodată le spuneam la cineva: mă miră, apreciez, dar mă și întristează în același timp, pentru că nu mă îndoiesc foarte mulți oameni foarte deștepți, foarte discreți și foarte buni la multe capitole. Dar ceea ce văd este că el nu cunoaște dragostea lui Dumnezeu. Și, părere de rău, de cel mai multe ori, oamenii aceștia, într-un oarecare moment a vieții lor, ajung frustrați. De ce? Că n-au cunoscut cel mai important. Și, dimpotrivă, am văzut oameni care mai puțin cărturari, din ierarhie mai joasă, pot fi și oameni foarte culți, educați și, cunoscând dragostea lui Dumnezeu, completându-le toate, fiind la o etapă foarte înaltă, foarte bun lider. Dar chiar oameni din jos, dar cu singurătate față și cu dragostea lui Dumnezeu în inimă. De ce? Pentru că ei trăiesc ceea ce Dumnezeu a pus. De aceea Iisus Hristos folosește acest lucru, spune că le-ai descoperit lucrul ăsta pruncilor, nu celor înțelepți.
ai făcut înțelepciunea înțelepților nebuniei. Și, adică ceea ce părea pentru dânsul lucruri nebunii, adică simple a lumii, le-ai adus la rangul de înalt prețuire, adică Dumnezeule. Adrian, Asta este ceea ce a trezit în mine nevoia de a spune cum din Scriptură eu înțeleg dragostea de Dumnezeu, că de la asta începe, pentru că El m-a iubit mai întâi, pentru că El mă învață de ce eu trebuie să mă iubesc pe mine și de ce mă apreciez, toate că mai am de lucrat la capitolul ăsta, chiar și cu la aprecierea mea, că mă uit în oglindă, toate poate să-mi plac ceva. Dar eu știu că sunt o făptură deosebită, deoarece El îmi spune asta, de la El mă cuplează. Ți minte că spuneam despre acea povestioară, dacă reuși să te uiți, cu Pancinello, acea păpușă de lemn. Încă nu am privit-o, dar da, aș vrea aici să-mi spuneți încă o dată despre frumusețea asta pe care noi o credem sau urățenia pe care noi o vedem fizic. Și ce spune Dumnezeu despre asta? Spuneam că acum noi nu avem o fotografie cum arăta împăratul David. Dacă vorbim de David, ce-i lipsă lui David? Mai nimic. Ce-i lipsă lui Solomon? Mai nimic. Și noi aici trebuie să ținem cont de aceste momente foarte importante, pentru că, da, anume de aspectul chiar și fizic, că și aspectul lăuntric. Că noi nu avem nicio fotografie de-a lui, noi nu știm cât de frumos era. Noi ne mai uităm câteodată care sunt preferințele lumii, de exemplu, din Evul Mediu. Când, de exemplu, pentru bărbați erau mai atractivi la aspect femeile mai plenuțe. Astăzi, cele mai suple. Arată un paradox. Cum au putut ăștia să prefere așa ceva atunci? Că noi preferăm azi. Că tare ăsta ar fi standardul frumuseței. Și nu celălalt. Așa. Adică, eu spun ca bărbat cu ce m-am mai auzit și m-am ciocnit. Dar, noi nu știm cum arăta, de exemplu, David. Însă David, atunci spuneam când am conștientizat, a dedicat chiar un psalm, spuneam întreg la asta. Te laud pentru că m-ai creat o făptură atât de minunată. Noi nu știm dacă David arăta ca Brad Pitt, la Johnny Depp sau nu știu ca cine. Da? Ok. Eu nu știu. Poate și era frumos. Toate că la un moment dat există o expresie. Băiatul ăsta era cu păr bălai și frumos la față. Atunci când l-a uns împărat ăsta. Doamne, ești tu subiectiv. De ce amintești despre efectele astea? Ați fi complexați un pic ca cei care se consideră nefrumos la față. Sau nefrumos, sau nu cu părul bălai, sau nu cu părul șatier. Sau mai știu eu. Dar, de fapt, doar un singur moment a fost spus pe asta. Unele persoane, de exemplu, poate în parcurs ca fizic, să schimbi ca aspect. De exemplu, când era mitel să fii smolit, uscățâv și negrișos și parcă urât, și când crește, mai ales partea feminină. Să face așa o domnișoară de frumoasă, atât de asta. Și s-ar părea că, să uiți, de unii din așa ceva, că era mitel, a devenit așa ceva, e paradox. Și invers. S-ar putea să fie ca cineva care arăta destul de drăguț când era mic, să primească anumite aspecte, poate nu chiar după standardele lumii când crește mai mare. Pentru că crește un pic forma nasului, altfel, urechile, chestii, părul, forma capului, feței, volumul și așa mai departe. Deci cine stabilește acest parametru? David, noi nu știm dacă a rămas la fel de frumos, când spuneți pe el mic, când a crescut mare. Însă, Dumnezeu, și numai un singur episod amintiți despre asta. După aceea amintește doar despre frumusețea interioară. Pentru că Dumnezeu iubește cu o dragoste necondiționată. Da, noi oamenii mai avem partea subiectivă în noi. Și spune că mai creat o ființă atât de minunată. Deci fiecare persoană, oricât de mult nu i-ar spune cineva că e urât, dacă se uită la Dumnezeu, acolo găsești că e frumos. Deci, și acum nu poate nimeni obliga o lume întreagă să-ți spună că ești frumos. Și cu părere de rău este o realitate dură. Dar David o conștientizat și o spun. Îți spun ție, tu ești ca și mine, o făptură minunată. Și Solomon, care probabil la fel, poate era un bărbat frumos, da? Dar interesant că când scrie cartea Cântarea Cântărilor, un fel de o carte, de fapt, care ilustrează dragostea lui Dumnezeu cu
poporul lui, oamenii credincioși, cu Israel și după aceea cu ceilalți credincioși, cântarea cântărilor este o ilustrație extraordinară. Arată niște detalii în care o intimitate extraordinară. Și totuși acea parte feminină care se identifică în povestirea lui Solomon spune că da, sunt negrincioasă, da, sunt arsă de soare, da, așa, într-un fel, e ca și cum un pic tot are un pic, simte complexitatea asta de un pic nu spre atractivă. Sunt negricioasă. Din cauza că cultura lui Solomon a permis să aibă chiar 300 de soții și 700 de însoțitoare. Cum e asta în istorie, o să întrebăm pe Dumnezeu când o să vii. De fapt, Dumnezeu a creat o singură femeie pentru un singur bărbat și așa o să bine. Cum s-a întâmplat asta la Solomon și mai departe și chestia asta, crede-mă, sau probabil știi, de fapt Solomon l-a scos nu la vremuri bune. L-a adus acei la căderi, la sfârșit destul de tare, pentru că multe din acestea atrăgeau în idolatrie. Și totuși el amintește despre un singur subiect, o singură iubită în viața lui. Această sulamită, așa o numește el, care e negricioasă și arsă de soare. Ei, la unii bărbați le place partea feminină mai smolită. Așa e asta. Ei, în cultura lor, că era ei sunt un pic mai smoliți, probabil că poate fi indicatorul contrastul spre inversul, să le placă mai deschis la culoare. Dar Sulamita asta spune că un pic se complexează și spune că sunt negricioasă, dar sunt iubită. Da, poate că nu mă vedeți atractivă, dar sunt deosebită. Și Solomon stopește după mine. Din cauza că ești deosebită. Și spune că multe, și chiar anume când un bărbat găsește, vorbesc iar din nou de cuplu, o soție care o apreciază din toate punctele de vedere, el spune că multe femei sunt laudate, chiar în proverbii lui Solomon. Multe femei sunt apreciate, îi parafrazez, în purtarea lor, dar tu le întreci pe toate. Adică tu ești deosebită. Și la fel, soția spune despre că, într-un fel, mulți sunt frumoși, dar tu când ești printre dânsi, ești ca un soare în comparație cu dânsi. Adică partea, ilustrația asta este mult de învățat de acolo. De ce înseamnă focusarea asta. Și ca spuneam, două personaje care, unul nu știm cum arăta până în final, nu știm dacă în tinerețea lui s-a apreciat, ba din contră, unul căuta pe David să-l descurajeze. De exemplu, când se duce la, și nu numai el, și Iosif, este Iosif vândut în Egipt. Numai că Iosif tot la fel este apreciat ca fiind plăcut la aspect. Încât a fost ispitită soția lui Potifar, să vrei să în adulter cu el, numai că el a fost credincios, a spus, Doamne, Dumnezeu să mă ferească de așa ceva. Și au fugit și au lăsat haina, după aceea au fost învinuiți și mai departe. Dar, David, de exemplu, când este un război între, să vorbesc despre partea fizică, și partea chiar și emoțională, când a fost, și era un adolescent, dar care știe foarte bine să mânuiască praște, așa anumite lucruri, cu asta îl dărâme pe cel Goliat, da? Cu o piatră care s-o înfipt drept în frunte. Și el vine cu numele Lui Dumnezeu. Și el arată o credință și o îndrăzneală extraordinară. Totuși când ajunge acolo și când aude acel uriaș, adică vorbește lucruri rele vis-a-vis de Israel și de Dumnezeu, el spune, cine este acest obraz netăiat împrejur de o cărăște el pe Dumnezeu cerului. Spune că frații lui când au văzut, că noi știm vicleșugul din inimă. Ai venit aici să dai tare și mare. Când de fapt și că ai părăsit oile și că trebuie să te întorci la oi. Mulți le spune la unii, la multe persoane, standardul meu poate spune cineva, nu ești suficient de frumos, tu trebuie să duci la oi, acolo e locul tău, du-te acolo. Lui David asta i-a spus. Du-te mai repede ce-i lăsa oile. Du-te mai repede la oi că tu ești nevoie la oi. Necătând la faptul că erau frații lui viteji aici și uriașul cel striga în fața lor, îi provoca și nimeni din eroii ăștia care îl detest fratelor mai mic nu ies în față să-l confrunte. Și acesta spune, într-un fel, să zice, nu, de fapt, nu este adevărat. Dar cine este acest? Și merge chiar la împărat. El nu se lasă descurajat.
și merge și spune, eu am să lupt cu dânsul, pentru că el o cărăște pe Dumnezeu, adică și Iisus Hristos folosește ilustrația, spune că ocările tale sau râvna pentru casa ta mă mănânc pe mine, adică tot ce cade asupra ta, Dumnezeul de fapt cade și asupra mea, pentru că ei vorbesc lucruri neadevărate despre tine. Când cineva învinovățește pe Dumnezeu pe nedrept, toate Dumnezeu nu are nevoie de apărare, dar faptul că în omul acel trăiește Dumnezeu, lui nu-i stă bine, că cineva vorbește astfel cu privire la Dumnezeu, când nu este nimic adevărat din ce spune. Cei ce sunt necunoscători. Am vorbit despre aspectul fizic. Spuneam despre apostolul Pavel. Atunci când ajunge la bătrânețe, bătrânul Pavel, bătrânul Saul, fostul Saul devenit Pavel. Apropo, Pavel a fost denumit mai pe urmă. De ce? Ce înseamnă Pavel în traducere? Cel mic. Atunci când el spune că a venit la credință, de fapt Dumnezeu l-a întors într-un mod deosebit. Practic, i-a sfărmat toată percepția lui în drum spre Damasc, când l-a convertit și el spune că eu sunt ca o, chiar să folosești, zic, ca o stârpitură. Sunt ca cel mai mic dintre credincioși, pentru că pe mine Dumnezeu m-a îndoiet, m-a obligat să vin la credință. Și eu când am înțeles, m-am dezmecit și am înțeles că merg într-o râvnă pentru legii, dar fără pricepere. Pavel era destul de sincer. Ce Dumnezeu totuși îl întoarce pentru că era sincer. Și el, cu sinceritatea asta, fiind câștigat pentru Hristos, după aceea, el spune că eu sunt ca cel mai mic. De ce și-a fost numit Pavel? Ca cel mic, smerit. Eu sunt ca cel mai de pe urmă. Cel mai puțin cu merită. Și totuși el lucrat cel mai mult pentru a înainta Evanghelia. Și când merge acolo în Corint, și când a avut atâta patimă, și merge și la Galateni și la mai departe, practic, nu mi-aduc aminte exact, dar spuneam că într-o epistolă există un moment când el îi spune, atunci când văd că ei au ieșurat în ceva, spune, cum aș vrea să mă prefac poate și glasul ca să mă întorc, să vă vorbesc altfel, să vă întorc, să vă înduplex, să vă întorc înapoi la dragostea lui Hristos. Pentru că atunci când am venit la voi, din cauza că au fost mai înainte bătut cu pietre, alte probleme au fost, practic aspectul fizic de atâtea și răni și situații era deloc atractiv. Spuneam, atunci în vremea aceea la greci, a fi atlet, frumos și toate lucrurile astea, la jocurile olimpice, sportive și toate astea, era ceva extraordinar. În lumea aceea era o apreciere extraordinară. Da? Practica asta era practic primul loc. Pe a doilea loc, sau dacă erau amândouă în una, era și mai perfect. Anume, dragostea pentru înțelepciune și așa numită știință și atletism. Era ceva extraordinar. Să arăți frumos și încă și deștept. Da. Și Apostolul Pavel vine și spune că dacă vă uitați la mine, atunci n-aveți ce vă atrage la mine. Pentru că eu eram schilodit și voi erați gata să-mi dați până și ochii, pentru că e slăbită vedere din cauza celor traume care opresc. Și ochii eram gata să-mi dați din ai voștri pentru ca eu să văd mai bine, atât de aproape ajungesem eu să fiu pentru voi. Da? Deci, iată că o persoană care la un moment dat n-avea un aspect atractiv, ajunge cu aspectul atractiv interior să cucerească o comunitate întreagă și spune, noi te prețuim pentru că tu ești frumos din cauza că ești frumos interior. Atât de frumos ești încât noi nici nu vedem cum arăți tu, noi vedem cine ești tu. Da. Și asta e cel mai important, Dumnezeu vrea asta. Ori, hai să luăm încă o dată, să ne întoarcem. Noi îl vedem pe Dumnezeu? Nu. Nu îl vedem. Există momente când l-a văzut Ioan, dar l-a văzut strălucitor tronul lui ca o piatră de smarald. Și ce a văzut? Că luminează tare, a auzit glasul lui. Și atâta l-a descris. Scrie că era ceva extraordinar, crea în jurul lui, că Dumnezeu e bunătate extraordinară, și mai departe. Descrie Moise atunci când îl vede, adică pe munte, când vede așa un pic și fața ilumina la slava lui Dumnezeu, vede un pic doar poala hainii, dar spune că nu poate omul să-l vadă fizic pe Dumnezeu și să trăiască, pentru că înseamnă să ară, să dispare, pentru că nu poți să înțelegi. Și îl vede un pic poala hainii și Ilie, când l-a ascuns, Ilie proroc, când a fost până
luarea lui la cer, da? Deci avem momente și totuși noi știm despre Dumnezeu că El este bun, dragoste și noi îl iubim. Da. Păi s-ar putea să fiu subiectiv și spun, păi eu nu i-am văzut fața, dar dacă n-a să-mi placă de fața lui, cum a să-l iubesc? Și noi, partea masculină, poate n-a să avem probleme cu asta. Mă întreb, așa subiectiv, știi, hazliu, mă întreb la partea feminină. Dar dacă partea feminină o să-i vadă fața lui Dumnezeu, și nu o să-i placă. Dar numai că inima schimbată nu mai pune așa întrebări. Ea nu mai pune așa întrebări. Ea apreciază. Și chiar dacă poate că ceva să ajute și în aspectul fizic, e binevenit, poate să ajute, dar tot foarte constructiv, ca nici de cum să nu ofenseze persoana aceea. Pentru că la o persoană întotdeauna ce este afectat? Fața, aspectul fizic, inima. Da, exact. Totul duce spre inimă, totul duce spre suflet. Deci trebuie tratat mai întâi sufletul. Ca persoana și să înțeleagă că tu ești tu pentru că în interiorul tău tu ești deosebit cum ești tu. Da. Nu pentru că tu arăți așa cum ești tu. Pentru că standarde sunt diferite. Standarde, preferințe sunt diferite. Eu, de exemplu, până o cunoaște soția mea, sincer să recunosc, am fost frustrat de anumite standarde lumești, de aspectul meu. Am fost frustrat pentru că credeam că nu sunt suficient de frumos, pentru care am fost refuzat de anumite fete, care, apropo, ele mie îmi plăceau foarte tare. Și ca parte din interior, dar și ca parte de exterior. Eu nu prezentam pentru ele interes. Și lucrul ăsta nu a fost lângă mine și un bărbat care să mă ghideze bine. Nu mai vorbesc de partea cu cerire, cu alte chestii, dar soția mea a fost un pic mai indulgent cu mine. Ea a răspuns aprecierii mele. Adică, dar din cauza că au avut respingere cei, eu foarte mult mă dezapreciam că anume partea fizică e ceva neclară cu mine. Și e un paradox. E un paradox pentru că când discuta, chiar așa, tangențial, teme cu aspect, chiar fetele, intrinsec spre foarte deseori cei cu părul drept vor părul creț, pentru că se gândesc că ea că și părul creț în asta. Dar cei cu părul creț, eu și întind părul și vreau să-l aibă drept, pentru că cred că cei cu părul drept sunt mai atractivi și așa mai departe. Unii pun lentilii de astea de contact cu alte culori. Cred că culoarea ochilor este mai frumoasă, alții cred că culoarea ochilor. Deci e un paradox. Dar asta dă o împlinire în moment. Dar ce facem cu îmbătrânire? Da? Persoana, cât de frumos n-a fost, dar ajunge să îmbătrânească. Și spuneam, însuși Hristos este cea mai mare pildă, pentru că spuneam că la unui capitol de la Isaia, acum în scap, trebuie să-l răsfoiesc, dar timpul decurge prea repede, spune că deci era atât de disprețuit. Deci se întorceai fața de la el. Pentru că el fiind lovit și așa mai departe, nu știm cât de frumos a fost Iisus sau nu. Nu știm. Probabil că vă răi. Nu avem nici o fotografie la el acum și nici o pictură. Unii chiar speculează chestia asta. Dacă nu avem nici o pictură de la el, înseamnă că unii chiar îndrăznesc să spună că nu a existat. Noi nu avem nici o pictură nici de la alte personalități din istorie. Totuși noi știm că a existat, pentru că istoria spune nici măcar vreo fotografie exactă a lui Ștefan cel Mare. Și l-avem ilustrat tot mai frumos și mai frumos prin diferite picturi ai autorilor de azi. Noi tot avem, dar nu putem spune. Tot ce avem niște oase la el și gata. Nu putem să reconstruim aspectul totalmente. Sau unii personaje au fost reconstruit aspectul, de exemplu, grafic, prin calculator, pe baza craniului și baza și s-a dovedit a fi nu prea atractiv, după cum îi spune legenda. Dar uite că, știu așa de atunci de ce o găsit așa pregătit în el. De aceea spunea despre Iisus Hristos că se întorcei fața de la el, atât de schingiuit a fost. Spuneam că niciun os nu a fost rupt, dar restul carnea de pe dânsul era și el. Om al suferinței și omul al durerii și deprins cu suferința.
Era atât disprețuit. Și noi credeam că este lovit și pentru greșelile lui proprii. Dar el, anume, greșelile noastre le-a purtat asupra lui. Am spus, iată, despre aspectul ăsta fizic, pentru că am dat exemplu și din viața mea, cum a fost. Adrian, aș vrea să vă întreb încă o întrebare care îmi stătea în cap încă de data trecută, că eu mi-aduc aminte că citisem undeva că chiar să fii trist e păcat, adică spuneți-mi dacă am dreptate, dacă e așa cum eu am înțeles. În Biblie există momente când Apostol Pavel vorbește de așa stare care se numește încredințarea. Mai degrabă lucrul ăsta discută despre aspecte ce țin de anumite credințe religioase. De exemplu, dacă cineva, doar fac o paranteză și după aceea revin la idei, dacă cineva, de exemplu, crede că duminica e păcat de a lucra, dar el totuși lucrează, dar lucrează cu un fel de remușcări în conștiința lui. Apostolul Pavel, prin ceea ce vrea să exprime el, reiese că el păcătuiește, pentru că el nu vine din credințare. Dar dacă cineva crede că poate săvârși lucrări duminica și nu păcătuiește, tot în același timp făcându-și, pentru că, exemplu, sunt anumite nevoi urgente, pentru că sunt, sau poate împărțit timpul suficient ca să aibă și închinare de Domnul, acela nu păcătuiește. Atunci se primește că, cum dar, unul totuși crede că nu trebuie lucrat și lucrează și păcătuiește, dar unul lucrează și nu păcătuiește. Tot spunea că vine din credințare. Exact și aici. Probabil dacă întristarea, pentru că nu găsim scris nicăieri în Biblie scris lucrurile acestea. Găsim doar un mic aspect de fățărnicie, când Iisus Hristos spune despre post. Are o mică tangență cu asta. Acum am mai prins un pic pe nepregătite. Acum trebuie să mai răsfoiesc anumite pasaje biblice să văd dacă undeva nu se mai strecoară ideea asta, fără ca acum să mi scape mie. Dar Iisus Hristos spunea despre faptul că unii când posteau, își sluțau fețele sau făceau anumite aspecte de întristare într-un fel, în mod ipocrit. Așa. Spune că adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Apropo, în pildele lui Solomon spune că, ba mai mult, pentru sine ca persoană, un duh amărât spune că usucă oasele, dar un duh îmbărbătat ca vlagă, acum îmi scapă să parafrazez exact, ca energie, ca niște bucate miezoase, gustoase. Și însuși omul când se aprofundează în cuvântul lui Dumnezeu, când citește, spune că sunt ca niște bucate miezoase, gustoase, savoare. Și în felul ăsta este un leac pentru întristare. Da? Și mai mult, apostolul spune că chiar dacă pentru anumite aspecte ați fost întristați pentru puțină vreme, și apropo, lucrurile astea erau cu aspecte din exterior, fie prigoană, fie alte, spune că Dumnezeu îngăduie să fiți întristați pentru puțină vreme, pentru ca să aveți răsplată mare dincolo. Dar hai acum, parcă se pare că nu suntem preprigoniți, ci cu amărăciunea, întristarea asta sau depresia sau cum să mai spunem, vis-a-vis de anumite probleme, vis-a-vis de aspect, vis-a-vis de alte când apar la noi. Atunci când apar lucrul ăsta, mai întâi depinde la ce persoană apar. Dacă apare astfel de momente la persoană care n-a crezut încă în Iisus Hristos, în dragostea Lui pentru viața veșnică, cu părere de rău trebuie să spun că este și firesc ca să apară astfel de stări, pentru că tocmai vorbeam, cine nu cunoaște dragostea Dumnezeu, de cele mai multe ori, chiar încercând cu puterea Lui, ajunge la capătul puterii și va fi frustrat. Frustrarea și este întristarea asta. Nu arăt destul de bine, nu pot să mă impun după tandemul modii și așa mai departe.
El nu știe cu adevărat cine e el în ochii celul mai minunatică ființă, Dumnezeu. Pentru că din moment când este, spuneam, asta să nu se confunde cu întristări de alt gen. Poate să mă întristez că am fost prigonit pentru momentul acela, da? Oricum, nu spun că acum sar în sus de bucurie, dar eu mă întorc la izvorul principal. Eu mi-amintesc cine. Și chiar spune Iisus Hristos merge până la un paradox și spune, atunci când voi, chiar fiind dezapreciați, respinși la diferite tematici, și spune, și sunteți prigoniți din cauza numelui meu, pentru că eu, de exemplu, pot să-mi spun, dacă eu cunosc dragostea Dumnezeu, pot să spun, da, pentru tine nu sunt frumos. Da, tu poți spui că nu sunt frumos. Da, 1000 poți spui că nu sunt frumos. Dar în ochii lui Dumnezeu sunt frumos. Știi? El spune că sunt frumos. Știi, pentru mine contează mai tare, spune el. Da, eu te apreciez pe tine. Dacă, sincer, dacă tu nu mă apreciezi, vreau să spun că eu te apreciez pentru că Dumnezeu îmi spune să fac asta. Și eu știu că iubit. Da, tu poți continui să mă detești mai departe. Dar eu, dacă sincer, eu am să mă opresc la ce spune el. Da, tu îmi creezi mie un pic de durere acum că nu vrei să trăiești în pace cu mine. Că Apostolul Pavel spune că țin de voi trăiți în pace cu toți oamenii. Dar Iisus Hristos merge mai departe și spune că când veți fi prigoniți din cauza numelui meu și din cauza unei aprecieri, de exemplu, spune cineva, de ce tu care ești așa de urât, spui că ești frumos, că ia că Dumnezeu îți spune că ești frumos. Adică, într-un fel, vrei să te iei peste picior, în derâdere. Și tu spui un adevăr, pentru că într-adevăr Dumnezeu te vede frumos. Dar eu pentru tine nu sunt frumos. Dar eu sunt frumos în fața lui și asta este suficient pentru mine. Asta îmi dă mie umplerea asta înapoi, pe care tu vrei să mi-o iei acum. Și tu n-ai spus să mi-o iei pentru că eu știu cine sunt. Și chiar dacă e în fața ta nu sunt frumos. Și poate eu nu sunt frumos după standardul lumii. Eu sunt frumos pentru că spune cel ce are dreptate întotdeauna că sunt frumos. Și Hristos spune că ori de câte ori pregătiți, spune că trebuie săltați de bucurie. Bucurați-vă că mare este răsplata în cer, pentru că asta l-au prigonit și cei ce erau înainte de voi. Bucurați-vă! Și interesant, e un paradox. Doamne, dar cum asta cineva îmi spune cu așa niște cuvinte înjositoare la adresa mea, îmi spune, bucurați-vă că voi suferiți pe nedrept. Bucurați-vă, pentru că îi spun neadevărul cu privire la voi. Bucurați-vă că mare răsplata voastră în cer. Bucurați-vă pentru că voi știți care este adevărul despre voi în Hristos. Vă știți că adevărul. Și nu există formulă magică. Nu există formulă magică. Spunem că, dar eu am alt aspect. Poate să existe formule magice temporare. Fie că sunt destul de bogat, sunt destul de frumos și chiar pot să trăiesc o viață în lux. Dar de cele mai deseori, dacă ne uităm la biografia unor personalități care au trecut prin asta, cu părere de rău, nu o să găsim în dreptul nici unuia o sfârșit-o bine. Sau cu o sfârșit-o totalmente fericit. De cel mai multe ori asta, pentru că apare frustrarea. Golul cel despre care a spus Aureliu Augustin. Deci, din contra, spune că nu dați prilej diavolului și orice rădăcină de amărăciunii să dispară din mijlocul vostru. Amintiți-vă cine sunteți. Amintiți-vă cine sunteți în Hristos. Dar nu poți să-ți amintești dacă mai întâi n-ai gustat să vezi ce bun este Domnul. Dacă n-ai gustat să vezi cum El îți dă bunătatea asta. Deci o persoană, indiferent de cât de destulat va fi până la un moment dat frustrată doar din cauza că de fapt nu are acces la adevărata împlinire. Chiar dacă în momentul împlinește altceva. Iată, asta este răspunsul meu cu privire la. Și da, o persoană care nu a crezut în Hristos și nu a crezut dragostea Lui și așa de la sine nu cunoaște adevărul despre sine, că este apreciat de Dumnezeu și frumos, iubit, necondiționat, ca să nu dă voi loc să apară amărăciunea. Și omul ăsta este mort spiritual. Oricum, direcția lui nu este în direcția bună. Dar un credincios care a permis să apară amărăciune în viața lui este, de fapt, o persoană care, în moment, a fost amăgit de anumite anturaje, aspecte sau stări emoționale și s-a desfocusat de la Hristos. Da. Deci el nu pierde viața veșnică,
nu pierde dragostea lui Dumnezeu, dar el singur s-a arătat amăgit ca să-și pună pe ochi vărul ăsta să nu vadă. Și Dumnezeu neapărat va crea anumite situații ca să-l readucă înapoi, să încerci să le readucă înapoi. Dar sunt momente și mai complicate. Biblia dă, practic, răspuns la toate chestiile astea. Dar persoana asta, trăind așa, el nu permite ca Duhul Sfânt să-l umple. Și el, trăind în frustrarea aceasta, de fapt, pierde bucuria, pacea, răsplățul lui Dumnezeu și, în general, sensul pentru care trăiești. Adică să autoamăgești. Și aceste persoane trebuie să-i spui pe nume, lucrurilor pe nume, dar cu un duh blând. Spune că cu duhul blândeț. Și epistolul lui Pavel sunt plinii din demnurile astea. Îl îndeamnă pe Timotei să fie așa, cu duhul blândeței, să întorci pe protivnici, deseori din cauza frustrărilor și a amărăciunii de inimă. Unii deveneau potrivnici sau pretinzători la alte chestii sau alte aspecte sau nici conducerii sau nu știu ce acolo nu a fost apreciat sau nu știu ce. Încetișor cu duhul blândeței ca să-l ajute să înțeleagă dragostea lui Dumnezeu. Deci, un creștin care permite asta, de fapt, pierde țânta umplerii cu Duhul Sfânt, cu Duhul Sfânt și cu dragostea lui Dumnezeu, pur și simplu trăiește o viață de ratare a răsplății cerești. Ratează țânta. Iar o persoană care nu a crezut deloc în Hristos, pur și simplu e mort de la sine. Și apar deseori frustrări de astea, pentru că tocmai că nu-L cunoaște pe Dumnezeu. Pentru că am un prieten care atunci când cineva îi povestea, avea așa el o deprindere, dar foarte faină, adică mie îmi părea foarte faină. Când cineva începe să apuce a-i povesti și a splânge de viața lui, el se uita așa cu bunătate și spune, dar eu nu înțeleg. Cum ai trăit fără de Dumnezeu până acum? Cum tu ai trăit fără de Dumnezeu până acum? Vrei să spun cum privește Dumnezeu la lucrurile astea? Vrei să spun cum? Dacă persoana spune da, ea se împărtășește. Dacă nu, atunci el spune în același timp un adevăr despre persoana aceea. De fapt, tu ești în situație pentru că tu nu cunoști cine ești în Dumnezeu. Spune un adevăr și dacă respinge, este că cu păreri de rău el rămâne cu frustrarea aceea. Până nu se ce poate pe viitor ca să ajungă să cunoască cine este în Hristos, în Dumnezeu și să bucuri de plin de viață. Iată, asta este ceea ce am vrut să spun. Mulțumesc mult! Eu cred că cel mai frumos ar fi să încheiați dumneavoastră cu fraza asta care, de când prima dată v-am văzut, mi-a rămas în inimă, că îndrăzniți, eu am biruit lumea. Asta e foarte frumos. Da, Iisus Hristos a spus, da, îndrăzniți, eu am biruit lumea. Însă s-a revere cu aspect de biruitori în dragoste. Da, da. Biruitori, invers cu bunătatea. Dacă cineva crede că biruitor este prin război și am venit și m-am impus, atunci în creștinism, tocmai asta vrem să menționăm, că e invers. Ceea ce pare o nebunie pentru lume, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Deci dragostea mea a biruit lumea. Și dragostea mea va birui lumea. Asta este promisiunea lui Iisus. Mulțumesc mult! Mulțumesc! Cu plăcere!